urgență. Însărcinată în luna a doua, nu avea voie să ia tratament pentru durerile crunte de spate provocate de o hernie de disc. Într-o dimineață, nu a putut suporta, s-a urcat în mașină și a plecat spre Ungaria. Bineînțeles, m-am primit foarte bine, domn profesor, chiar și sunt destul de multe asistente și infirmieri, se poartă frumos. Vin în fiecare zi cu zâmbetul pe buze, orice le cere, zâmbesc, întreabă mereu, ai nevoie de ceva, sprijin moral ai din partea tuturor. De când stă în spital, s-a împrietenit cu toți românii internați la neurochirurgie. Ciao! Bună! Cum te simți? Bine? Cel mai mult s-a legat de soții Cook, un cuplu din Maramureș care a ajuns la Szeged disperat și la capătul puterilor. De un an de zile așteptau ca medicii din Cluj sau cei din București să accepte să le opereze fetița. Am umblat disperată după adrese și m-am interesat să văd ce pot face și am găsit adresa asta din Szeged și am venit la domnul profesor aici și am zis că trebuie de urgență operată, pentru că operația asta ar fi trebuit făcută poate cel puțin cu 6 luni în urmă, nu acum, că e destul de târziu. Propriu-zis, operația era 4.000 de euro. Deci zic, dați-ne un pic de timp să ne putem strânge de unde putem bani și atunci venim înapoi. Deci cu bunătatea oamenilor din sat s-au strâns o sumă de bani și am venit cu primii 2.000 de euro. Ca și în cazul Austriei, în Ungaria nu sunt recunoscute asigurările încheiate în România. Nici măcar formularul E112 nu e acceptat mereu. Însă la Szeged prețurile sunt mult mai mici decât la Viena. I think we are very cheap. I just operated a patient who was operated in Hanover with a brain tumor and he paid 50,000 euros for the operation. And we operate this patient for 4,000 euros. If he pays for this herniation, it is 1,200, 1,500, depends on the situation. It involves about 7-8 days. Se mai întâmplă însă ca un caz în România să stârnească atâta simpatie încât doctorii unguri să-i păsuiască o vreme pe pacienți. Li s-a întâmplat și soților Cook, în timp ce se străduiau să adune cei 4.000 de euro pentru operație. Săptămâna aia, când ne-am dus noi acasă, mi-a dat un profesor telefon și s-a interesat de situația ei, că în caz dacă e rău și fără bani ne primește aici. Merită toți banii. Deci eu am cheltuit la noi 3.000 de euro pentru nimic. Nu pot să dovedesc la cineva că am cheltuit, dar cine o umblat știe. Acum respiră ușurați că operația fetiței lor a reușit, dar încă nu pot uita drama prin care au trecut în România. În România, domnule, dacă te prezinți la un doctor, profesor, la cabinet, trebuie să stai aproape în poziție de drept. Trebuie să ți și frică să pui picioare de jos pe marmură la, știu eu cine, ce fel de doctor, profesor din diferite centre universitare. Și aici, în schimb, vă spun, deci am găsit pe domnul profesor care s-a dovedit a fi om, dacă îi spun, atunci n-am zis nimic. Nu știu cum să zic. Când un om străin, care nu te-a văzut în viața ta, care omul fiind prin naștere, prin excelență, ajunge să vorbească limba română la un nivel acceptabil, să zic, vă dați seama că trebuie să se vorbească de pacienți români aproape zilnic. În spitalul din Szeged, fetița soților Cook se pregătește de externare. So, două duși, una săptămână. După una săptămână, În curând se va întoarce în țară, unde pentru prima dată după multă vreme își va putea face planul de viitor și va duce o viață normală. Un prilej de fericire pentru a ei, dublat însă de o amărăciune profundă, că au fost nevoiți să caute ajutor printre străini, în loc să-l găsească în propria țară. Din ce am văzut eu și din ce mi-a fost mie dat să experimenteze, vă spun sincer și sigur că sistemul românesc medical, din păcate, el însăși este mort și el fiind mort, condamnă și pe alți oameni la moarte. Un sistem medical haotic pe care nimeni nu vrea sau nu poate sau nu îndrăznește să-l reformeze, în care banii nu ajung niciodată, medicamentele lipsesc, aparatura e veche și doctorii sunt puși pe fugă. Un sistem care își obligă bolnavii la cheltuieli imense și pe care îi respinge ca pe un corp străin. 280 de milioane de euro este valoarea plăților informale în sistemul sanitar, conform unui studiu al Băncii Mondiale din 2009. Din acest an în plus se va aplica sistemul de coplată.
Întrebarea e cum va administra statul 700 de milioane de lei noi. E suma estimată că se va strânge. Altfel spus, sistemul medical din România bolnav incurabil sau mai există speranță? Vă așteptăm comentariile, dar și să ne povestiți experiențele pe care le-ați trăit în spitalele românești pe www.știrilepro.tv.ro la secțiunea România te iubesc. Tot acolo puteți revedea materialele din emisiune. Pentru astăzi atât, vă las acum cu Oana Andoni și știrile ProTV. Toate bune!